Pune-l să alerte să vadă aici în film cum aleargă el. Hai, golane, hai! Hai. Miau, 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 miau. Mau. Mau. Alintat-l. Alintat-l. E alintat fata asta. Ce codoasă! Ce codoasă are el! Și-a scos limba, asta e că l-am prins cu limba afară. Ce miroase părul. Nu ia mă. Și coadă vorbim. Stai că a strănutat. Nu ți-a făcut, o? Burtea pe jos, pa. Nu, codosule, dar vino aici la mine, așa. Nu prea dai din picioare, numai când vrei tu, a?